episod. Astăzi am revenit iar cu Roblox. Știu că am postat acum câteva minute, să zicem, nici nu n-am mai ridicat când. Și așa vom trece la un nou episod. Ne vom juca niște joculețe, dar ar fi mai scurt videoclipul, pentru că nu chiar pot să mă joc. Nu mai am timp să fac videoclipul mult timp. Și vom face partea a doua cu Roblox. Vom face Brawl Stars, alte jocuri. Și veți vedea alte jocuri. Și mai multe jocuri pe Roblox. Nu vom juca mai multe. Nu va dura mai atât de mult cum a durat celălalt Little Hobby. Să nu uitați să dați like și subscribe. Vă dau 3 secunde să apăsați butonul de like. 1, 2, 3. Cred că ați apăsat butonul de like și pe acela de subscribe. Vă susține orice și comentariile. Puteți să faceți orice vreți pe canal. Să faceți subscribe, like, share, comentarii. Cam atât. Și hai să trecem la videoclip. Cred că am fost vom trece la final. Poate să fie și Obi, ce știu. Vom ieși după acestea. Vom intra la un Obi. Sau la un, nu știu. Ce să ne mai jucăm? Stați puțin. Așa. Dropkick. Right of the hook. Să vedem. Este tot un fel de hobby, doar nu scrie. Stați că revin imediat. Am revenit. What? Mișto. Move closer. Mamă, aia a fost aproape. Nu. Oh. 3. Trebuie să pentru mai mult. Dar eu nu, Dani. Deci. What? Deci. Hit the point. Mișto. Șmecher jocul. Trampolin. Șmecher jocul până acum. Nu mai încet. Trebuie și să mă aud. What? Mamă. Oh, nu. Yes, doamne, aia a fost aproape. Recunosc, a fost aproape. This one in between acolo. Ca să dau de astea așa. Înțeles. Tufa. Partea asta e foarte grea. Trebuie să avem mare grijă. Dacă treceți puțin videoclip, vorbesc pe mersul pentru că sunt răcit.
Wow, wow, wow. Contul acesta este foarte vechi. 5 ani, 6 are. Sau 4. M-am lăsat de YouTube de când eram puțin mai micuț. M-am reapucat de YouTube și nu am mulți subscriberi. Am și pe YouTube dacă... What? Randendent. Oh, aici sunt runde, mișto. Nu. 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 Credeam că poți să stai pe ălea. Vom încerca și un alt joc, mai multicele jocuri. La mai câteva minute voi trebui să... What? Wow. Stați că revin imediat. Am revenit. De partea asta n-am putut să trec. And... Wow. Mamă, ce m-am speriat. No! Deci, bine că am checkpoint. E foarte greu jocul. Dacă știți despre cum vedeți la joc, cum îl joc, este foarte greu. Puteți să-l căutați să vedeți cum se numea în videoclip, dacă vreți să-l încercați. Să vedeți cât de greu e, că nici eu nu pot să-l completez. Și eu la obiuri de ăștia le completez nici măcar într-o 2 ore mai maxim. Sau o oră măcar. Da, așa. Șmecher jocul. E mișto dacă vrei să faci obiuri, te accesi cam așa. Vom juca ultimul joc din acest episod și îl voi pune pe YouTube și îl puteți viziona acolo. Sau 2 jocuri, vedem ce jocuri. Every second you keep doing it. Nu prea știu. Să vedem. Nu știu ce joc. Preferring Pirates. Da, știu, cred că e foarte vechi. Nu m-am jucat. M-am jucat alea cu tonori. Oi! Mamă! Am o barcă, ce mișto. Uite. N-a de aici. O, bazuca. Am o bazuca. Asta e baza mea, mă. Asta la piață. Blue team has been eliminated. Purple team has won the match. Mamă! Ce-am făcut? Băi, vreau să vă explodez. Vreau să vă trag una cu alt pistol. Oh! What? Hai la bază cealaltă. Să că revin. Am revenit. Prima oară Blue Team îmi trădez echipa. Nu! Nu poate să se distrugă pistul.
Haideți! Uita cu bombă. Și bum! No! Bă, nu prea corect. What? Infection? Ah, poate să ne n-am văzut. Poate să ne ia la ei în echipă. Ah, mișto. Dacă mă moare altcineva, cum mă ia la ei în echipă? Asta nu înțeleg. Ho, ho, ho. Nu! Deci nu pot. Mai departe. Băi! Băgați și un videoclip când jucăm niște jocuri. FPS. Ia uitați, a fi să fac asta. Ia să vedem dacă ajungem. Auzi. Pa, am fost Lucas. Ne vedem într-un alt episod. Pa!